Salut tutti lumea și bine ați venit la un micuț multitel giveaway. Da, vreau de mult să fac un giveaway, dar până acum n-am avut cu ce să fac giveaway, asta e faza. Bun, deci acest giveaway e primul meu giveaway de când îl aștept. Giveaway va fi cu jocul acesta, Gun Monkeys. Dacă habar n-aveați cum este, încerc să fiu, nici eu nu știu. Mi l-a dat ăsta, Marius, și în schimb eu i-am dat niște carduri. Dar, no. Dacă nu știți cum e, hai că vă arăt eu. Cum adică vă arăt dacă nu știți. Mă bazez, ne uităm la trailer. Monkeys. Oh, e 5 euro. At some point in the future, mankind invents this perpetual energy device. It's flipped on and immediately obliterates half the universe. Technically, it works. All the energy that once so helpfully made up humans and trees and grass and what have you, instead now condenses in mid-air and drops to the floor, glowing blue cubes now. The trouble is, all that free energy is stored in the future. The future is dangerous, full of sharp things or exploding things. As such, Mă rog, deci practic e vorba de niște mănuțe cu arme. Na, nu știu, poate vă plac genul ăsta de joc. Dar nu știu ce să zic. E online, deci mie pe mine nu mă interesă să mă joc. Ideea îl dau la giveaway. Bun, deci condițiile pentru a participa la giveaway să dați like la videoul ăsta. 2. Să dați subscribe și 3. Și cel mai important, un comentariu, că nu se poate. Să-mi lăsați un comentariu cu particip sau, na, un comentariu random, orice vrei. Bun, deci extragerea va fi când avea 100 de abonați maxim, măcar 60 seama acolo. Dar na, dacă reușesc să ajung la 100 de abonați, o să fac extragerea. Și na, mai am cu ce să fac, mai am aici cu ce să fac un giveaway după ce îl termin pe ăsta. Dar na. Ăsta e cam singurul premium, da, și el va fi câștigat de cel de pe locul 1. Bun. Și nu știu, aș da și ceva pe locurile 2 și 3, dar na, nu am ce. Am ceva, dar îl păstrez pe ăla, că vreau să mai fac un alt giveaway după ăsta, mai încolo un pic. Pe la 200-300 de abonați, dacă ajung până acolo. No. Asta a fost video și pa!